ce faceți? N-am mai postat de mult, știu asta. Dar sper că v-a plăcut această serie cu vecinul nebun. Și hai să dăm drumul la acest videoclip. Și astăzi vom face challenge-ul. Cine ajunge primul acolo la pârâu câștigă. Bine, v-am regăsit într-un alt videoclip. S-a terminat seria cu vecinul nebun, a spus Cristi. Astăzi vom face cine e primul la alergat. Vom face niște challenge-uri la sărituri, la cine e mai rapid. Mai multe chestii facem, știți ce zic? Sport, așa. În acest videoclip vom face sport, adică, cum să vă spun eu vouă, alergăm, sprint, facem ture prin grădina aceasta, uitați, și să vă placă videoclipul. Acum i-am dat drumul, fraților, eu mă descalț. Dau eu startul, dai. 1, 2, 3 și... Am câștigat acest... Ați văzut, fraților, cum am câștigat astăzi runda aceasta, alergare, alergare în sprint, dar se primește și pedepsă. Mi o pedeapsă. Bă, oare ce pedeapsă unde era? Cristi, Da? pentru că ai pierdut, vei primi o pedeapsă. Ce pedeapsă? O să vedem. Ce pedeapsă? Că nu mi-a venit nimic în cap deocamdată. Las că vei vedea tu. Și tu vei primi o pedeapsă care nu o să uiți în viața ta. Trebuie să treci pe cealaltă parte părăului. Uite acolo. Vedeți acolo? Acolo trebuie să trec Cristi, dar n-are voie să atingă măcar podul. Numai bățul ăsta să-și pună ca să sară. Mai împrins și bățul ăsta în tricou. Să nu uitați să vă luați de la Pepco un din ăsta așa de tricou. Tac Pepuco. De aici, trebuie să treacă. Atâta. Bă, fraților. Numai cu bățul am spus. Pune înapoi. Și sari. Nu-mi pasă dacă te uzi. Ha? Nu mă interesează dacă nu te pui. Sau poți să faci și fără băț. Vezi? Cristi acolo dă... își face speed boost. Atâta, bă, nu pot să sară omul meu. Vezi mic, mă, am 1,50 m. Și ce fac? Sau mă lasă, mă mai iubesc. Dați, fraților, un like, un subscribe. Să nu mă aud. Bine, așa puțin. Are voie de fapt să facă chestia asta și... A trecut! Am făcut și provocarea pe care mi-a făcut-o Radu. Bă, a fost puțin grea, dar am avut un creier, am și gândit. Și să vedem cine câștigă această rundă. Acum, runda a doua, vom face abdomene. Știu că e cam greu, dar e un sport și trebuie să-l respectăm. Susține-mă. Mamă, nu m-a căcat de oaie. Căcăreze, mă. Ce mă doare și palma. No, hai. Hai. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Atâta vreau să facă. Știu că nu pot să-mi bate recordul acesta. Hai, pune-te tu. Mamă, altceva. Hai, că e puțin, mă. Hai. 3, 4, 5, 6, 7, 8, așa puțin, 9, 10, 11, 12, până jos, mă, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. N-ai voie, Cristi, pe părți. N-ai voie pe parte, trebuie să te pui pe spate. Așa e una corectă. Cât am 23? Ha? Eu am făcut 24, mi se pare. 24. 25 mai faci? Nu. El nici nu le-a făcut corecte. Taci, mă. Le-a făcut pe o parte, Cristi. Bun. Provocarea va fi... încă nu am una în minte, dar mă gândesc. Deci m-am gândit. Provocarea ta, Radu, trebuie să te duci, cum am făcut noi, viteza sprint, dar trebuie să mergem mersul piticului până acolo, la gard. Asta e provocare. Trebuie să-l lați mai în față, că nu poate. Haide, mă, mai repede, măi! Hai! Haide, că te-am lăsat și mai în față. Haide, Radu, dacă nu o poți face, trebuie să dau o palmă peste cap. Da, mai bine. Doar trebuie să-i dau o palmă peste cap. Trecem cu a. Să și vedeți. Bă, n-a făcut-o. Sigur, vom face din efectiv până unul renunță. Hai, facem amândoi deodată? Hai, Facem. Hai. 1, 2, 3, 4. Ce faci, mă? Păi facem câte vrem noi. Ce se duce? Bă, cu mâinile la ceafă. Am renunțat. Așa e, eu așa am fost ales. Am găsit și la provocare. Vezi, bățul acesta. Trebuie să alerge cu el, dar așa, să o ții pe podul palmei și dacă cade de 2 ori, palmă peste cap. Dacă cade de 2 ori, mamă, trebuie să alerg. Uitați-l, bro. Vezi că ții cu degetele. Gata, bă. Una, atâta. Haide. Ai ținut! Palmă peste cap.
îl iert de data asta. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Aș vrea să dați un like, un subscribe, share, comentarii și vreau să găsesc cât mai multe comentarii cu ce idei să mai filmăm. Pare rău că n-am mai postat de mult. N-am știut ce să postăm, că am fost săptămâna bunic și mi-a venit o idee ce să facem. De ale Cristi, normal. Nu mi-a venit nicio idee ce să facem. No. Iertați-mă că n-am mai postat de ceva timp. V-am pupat. Dați un subscribe acolo și un like, vă rog eu frumos, ca să ajungem la cel puțin 100 de abonați. Mulțumesc, v-am pupat, pa!